Ce frumos e. Și telefonul meu. Și cu bățul, cu tot, l-ai luat? Până madame, că vezi că suntem prost acolo. Bățul la tine. Păi că nu mai facem. Hai, lasă, nu mai spune. Hai, scoateți ăsta. It became the chair of Ptolemy I. Egiptul a fost condus de Ptolemeu I. And he established, his empire in Egypt till Ptolemaic number 15. Și a cucerit, de fapt a condus până în perioada Ptolemeu al V-lea. Means they started 332 BC Începând din 352 BC, înainte de Hristos, till 25 BC. până în 25 după Hristos. The temple here that was built by the Egyptians, Templul de aici a fost construit de egipteni. according to the Egyptian mythology. Bineînțeles, în concordanță cu mitologia egipteană, But during the time of the Greeks. dar în timpul ocupației grecești. So that means the Greeks didn't build anything here, just the Egyptians. Deci, grecii n-au schimbat nimic aici, doar egiptenii au construit în stilul lor. Actually, the priests of Egypt were very care about the Egyptian, history and religion. Iar preotul, marele preot egiptean, era foarte cântat și apăra religia și tradițiile egiptene. Because this is the first time to be conquered by foreigners. Bineînțeles că a fost prima dată când au venit alți ocupanți și practic egiptenii trebuiau să mențină tradiția. So this is why the priests in here insist to put many details on the walls. Din cauza asta, marele preot a cerut să păstreze diverse detalii care să fie valabile în toată lumea. You will not find any empty space here. All occupied. Deci nu se See? găsește niciun spațiu liber aici, totul este ocupat de detalii. More than 117,000 scenes on the walls. Mai mult de 170.000 de lucruri care au fost pictate, sculptate, prezentate. This temple considered to be the best temple in Egypt, one of the best. A vrut să considerați că unul dintre cele mai frumoase, cele mai mari temple din Egipt. The best engineering temple, Bineînțeles că ingineria templului, deci cei that mai we still grozavi see ingineri everything. care au construit și au făcut absolut tot. So this is why we knew how the temple would look like from this temple, from Edfu. Deci nicăieri în altă parte nu mai există un templu ca acesta din Edfu. The temple was buried. Deci templul a fost acoperit. People used to live around here. Observați, acum o să vă arate cum a fost acoperit de Nisip? nisip, de tot ce vedeți în jos. Till 1820, when the French Egyptologist Mariette Deci până în anul 1820, când arheologul francez Mariat gave orders to move all the houses from here. a dat ordin să se ducă tot nisipul, să se descopere de fapt toată clădirea templului. The mud brick houses everywhere around here. Deci observați cum exista înainte, cum era templul acoperit. Da. Ce faceți de unde? Tot e Transmitem live pe internet. Okay? So here, in some parts, look at the sand level. Deci uitați acum, vedeți diverse nivele la care a fost descoperit templul. Look where we are now. This is the original level of the ground. Look at the bottom level of the ground. You can see the town. Asta este nivelul original. Uitați-vă cât de sus erau clădirile. So that means, Ca să descopere ancient, acest templu ar trebui să distrugă multe clădiri în jur. it means that ancient Egypt is located between 9 to 12 meters under the ground from our modern, level. De fapt, față de nivelul ăsta sunt mult mai jos. Okay. So the temple of Edfu is dedicated to Horus. Templul din Edfu a fost dedicat de Horus. Who is Horus? Cine e Horus?
Ancient Egyptians believed that our universe all started from, the god called Atom. Deci, în legenda vechiului Egipt, practic, pământul a fost creat de Atom. Atom, had the two, kids, boy and girl. Care avea, bineînțeles, copii, băieți și fete. He got here the sky and Jeb the earth. Bineînțeles că venea coborât din pământ și They get married. Deci, bineînțeles că s-a căsătorit cu zeița pământ ar fi. They had 4 kids. Și a avut 4 copii. They had here. Come here, please. Bad guy. Wicked This is set. Horus. Wicked set. Deci ăsta este un băiat rău. No, wait, you're coming. Here is his brother Osiris. Deci ăsta este fratele lui So Osiris and Wicked set, huh? Deci Osiris e tatăl mare, Sete mai 2 mic. boys 2 băieți and 2 girls. și 2 fete. We have here. Vedeți ce vă dă? Here, Niftis. Niftis, the goddess of magic, Deci Neftis. and Isis. Nefertiti. Isis. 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 We call her. We call in Arabic Isis, by the way. Isis. In Arabic. Isis in Romania, Isis. And In ancient Don't Egypt, matter. Iset. You know what is the meaning of Iset? no. Means lady of the throne. Deci înseamnă doamna So tronului. Iset, Greeks Isis. Și bineînțeles în greacă este Isis. The brothers and sisters. Deci sunt de fapt frați și surori. People loved Osiris so much. Deci îl iubește pe Osiris foarte mult toată He lumea. told the people how to be a farmers. Deci i-a învățat pe oameni să fie fermieri. So this is why he was always, holding the crook for the Bineînțeles farmers, că făcea țățăra grânele and the flail for the animals. și bineînțeles că pășteau animalele, loveau animalele. Means the first farmer and first shepherd. Și practic au fost primii fermieri și primii crescători de vite, de oi. People loved him so much. Deci oamenii îl iubeau foarte mult pe el. And then what's happened here? Și ce se întâmplă aici? Osiris Osiris decided to marry, Isis. se căsătorește cu Isis Isis loved him so much. și Isis l-a iubit foarte Wicked mult. said, Și ăsta-i Set. loves her so much. O iubește tot She doesn't care about him. și ea îi spune nu te vreau, nu te Niftis Neftis. loves him so much. Îl iubește foarte mult. He doesn't care about her. Dar el nu vrea să se iubește, să se uite la... Complicated, huh? Și era foarte complicat. Complicated. What's happened here? Ce se întâmplă aici? Osiris Osiris decided to marry her. se decide să căsătorească pe ea. Made him very angry, jealous, Și îl face gelos pe fratele hatred. său. But he said, instead of being single, I'm gonna to marry her. Și fiind singur, se căsătorește, acceptă să But căsătorească. he kept her in shade all the time. Dar tot timpul Sorry. nu prea se înțelegeau, nu prea voia. Neglected her. Doesn't care about her. Deci nu prea stătea cu ea. By the way, she was the goddess of magic Dar ei a venit o idee magică. and love. Și din cauza și iubea. One day, the faithful, husband Osiris, Și merge la Osiris. who was always bringing goods and flowers and presents to his wife. Și care, bineînțeles, vrea să-i dea flori. She wasn't home on this day. Ea nu era acasă She was home. și ea era acasă. She used her magic Și și-a folosit magia. to be Isis. Și s-a transformat în Isis. And then he met her, Bineînțeles că se întâlnesc și but to him that she's his wife. crezând că e o soție. In fact, not. Dar de fapt nu era. What's happened? Later on, Osiris back to the house. Deci Osiris se întoarce acasă When he get back, și când o vede. he found the flowers in his bedroom. Florile, He doesn't get anything home, yeah? No present at all with the wife here. He doesn't get anything here home. He doesn't care. And then he wanted flowers. He was asking, who brought the flowers to my cine s-a bedroom? adus florile? Oh, after the investigations, he found out that his brother brought the flowers. Și bineînțeles că și-a dat seama că fratele He lui said, a- what a good excuse to get rid of my brother. Și bineînțeles că a fost o scuză foarte bună să scape de fratele lui. This gave us a chance to speak about the adultery punishment in ancient Egypt.
Și bineînțeles că acum vorbim de altă zonă. Locals demand women to be killed. Deci a fost omorât, But real people, dar populația for the women, pentru to be take off her nose care taie from the nasul. face. Cut the nose. For the man, Pentru to be castrated. îi taie penisul. But nothing happened to her, Dar nu se întâmplă nimic cu ea. but he decided to get rid of him. Dar decide să-l aruncă. He made a coffin Face un made out of gold, din aur, precious stones, cu pietre prețioase, silver, very expensive one, foarte scump, exactly the same size of his brother. și exact în măsura lui. He brought it to the temple. Îl pune în templu, In one of the events, one of the faces of the temple, una din părțile templului, he announced to the people, anybody, his body will fit the coffin, will take it, reward, present. și mai spune populației să ia acest sarcofag, să-l What a ia, good present, everybody tried to get inside it. dar toată lumea să-l ducă în interior, Nobody fits it. dar nu-i nimeni acolo. Tall, thin, fat, Îl whatever. închide, Till Osiris said. bineînțeles că Went Ozarul- inside, wicked pune said, pe Ozarul close the coffin. și bineînțeles acoperă sarcofagul He lost his present dead. și practic este considerat fals. The rule of Isis now, Dar soția lui, Isis always depicted as a beautiful lady care este o fată foarte frumoasă, o doamnă foarte with the frumoasă, two horns, the cow horns on top, cu acele cornuri de vacă în cap, solar disc on top of și the cu head. discul solar. Look here, the second cube Uitați-l aici, from the right. The emperor în dreapta împăratul, makes offerings to Osiris, for his care îi finger. oferă lui Osiris, Behind him, the lady Isis here. care este Isis, Her emblem, the throne of Egypt. You can see the care throne. are emblema tronului Egiptului. Isis are the ancient. All the gods has two, shapes, two natures, human and animal. Deci întotdeauna o zeitate știți că aveau două fețe, una de umană și una de animal. This is here, human Deci side. acolo este în față umană. Now her husband is dead. Deci acum soțul lui e mort Now she needs to find his body. și ea încearcă să caute pe She corpul converted herself to be a vulture. și se transformă într-un vultur. Why vulture? Because the vulture could smell the corpse, dead body. Fiindcă vulturul miroase foarte bine corpul care intră în She lume. found him. Deci ea îl găsește She regretted. și ea regretă. So she helped her Ea îl ajută pe to give him băiaua alive again. și îl pune din nou în viață. And then he became alive again. Și el devine din nou. Wicked said, hear the news. My brother became alive again. Oh, el este foarte supărat. Vine din nou în viață fratele meu. He came again to his brother. Se duce mereu la fratele său. And he killed him again. Îl omoară din nou. But second time he shipped his body into 14 pieces. Dar îi taie corpul de data asta în 14 piese. And throw it along the river. Și îl aruncă în râu. From the numbers of the pieces of Osiris Deci, apropo de numărul de piese al lui Osiris, came the numbers of the cities in ancient Egypt. deci, practic, States. este numărul orașelor din Egipt, în vechiul Egipt, 14 states. care erau 14 state. The 14 pieces of Osiris. Exact cele 14 păcăți ale lui Osiris. Isis became a vulture again. Ea devine din nou vultur Isis started from Philae in Aswan. și se duce în file. We go to visit the temple tomorrow. Philae means the beginning. Și mâine mergem să She vedem acest started from templu. there. Iartă că She found in Philae the left leg bleeding. și găsește piciorul Then în file. start sailing to Edfu. Merge la Edfu, Komombo. Comambo, Edfu. Edfu, Esna. Esna, Luxor. Luxor. So these are the ancient domes of Egypt. Deci toate zonele din Egipt, toate She statele. found 15 pieces of her husband, Deci găsește 15 piese din except his main one. găsește, Not the wallet, huh? No, something else. except face unul. His zucchini. Deci singur este penisul care nu-l And găsește. then she hugs her. Ea îl acceptă She became pregnant. și devine însărcină. She has no zucchini, okay? Dar fără să aibă... So What we have here, Ce se întâmplă aici? we have an idea of a divine birth, a Deci, virgin birth.
Este Or ideea Virgin părții Mary, she's pregnant. divine, că ea este însărcinată, dar cum a rămas însărcinată? These similarities of the stories of the Saint Virgin Mary and Holy Christ Exact istoria dintre Fecioara Maria și Iisus played a Hristos. big role to the ancient Egyptians to keep their religion and to convert it easy. Practic, a fost vechiul Egipt, a fost această legendă care s-a convertit imediat în creștinism, a fost preluată de creștinism. Still, till now, some people in Egypt, Christians or Muslims, giving the name for the girls Isis Aha. Astfel că de as până Virgin acum, Mary. exact până acum în Egipt sunt botezate fetele Isis, iar de creștini Fecioara Maria sau Maria, pur și simplu. So we call her in Arabic, by the way. In Islam, we have a chapter, verse in the Quran carrying the name of Maryam, which is Mary. Până la ora actuală, în Coran, în religia musulmană, sunt So versuri the pentru Muslims, Maria, to us, Fecioara Mary, Maria, she is Lady of the Paradise, care very este important Fecioara lady. Paradisului. Here, Mary. happened here that he's chosen to be the God of the next life, the life beyond. Deci el devine zeul He vechii lost his zucchini now. He următoare. said, "No, good life. This is Acum bad nu. life. Brother killed me." Bineînțeles că nu No are viață zucchini, bună, what tot a bad timpul life. fratele meu m-a omorât. So he became the deity of the next life, the life beyond, Deci devine the regele God of the vieții judgment. Remember the judgment yesterday? următoare. So Osiris. Iisus arăt. So thank you, Osiris, and you're gone now. Gata, s-a terminat cu Come tine. here, please, Isis. He neglected you all the time. So thank you, Isis. Thank you, Nipsis. Thank you. Ok, Come here, please. The struggle now between pregnant Isis De ce se însărcinată? and wicked Set. Ce se set aici? She grown up her son. Deci mai au naște o persoană. A little son. The son now became a very big boy now. Devine un băiat foarte She bun. called him Horus. Se numește Horus. And then she recommended her son to take his right back from his uncle, to kill him. Și bineînțeles îi spune fiul lui să-l omoare pe unchiul său. According to the math, the struggle took place here in Edfu, Și asta s-a întâmplat aici în Elfu. between Horus and the wicked Set. Deci a fost o bătălie între Wicked unchiul lui Set, Set și Horus. always changing himself into too many, forms. Și s-a schimbat în diverse, a luat diverse forme. Transferred himself sometimes to hippopotamus, hippo, Deci s-a transformat în Wild. hipopotam, then crocodile, în crocodil, snake, în șarpe, donkey, în maimuță, turtle, în pătrască, many shapes. Horus just only falcon. Deci, practic, Horus a rămas doar bultul, șoipe. During this struggle, wicked Set snatched out the eye of Horus Și încearcă să-i extragă cepul and lui threw it Horus in the ocean. și să-l arunce în ocean. Kind of animal called oryxy. They'd eat his eye. Deci au mâncat și ochii. So this, this is why most of the scenes you'll see the king slaying this animal, because they eat the eye of Horus. De multe ori sacrificau animale ca să-i dea lui Horus să nu mai ceară ochi. His mother gave him a left eye. She gave him the eye of the cobra. Și atunci aia să-i dă cobra So care this is why all the apere. first put the cobra at the forehead. Și întotdeauna o să vedeți cobra în cap, inclusiv la So that means Cleopatra. it is now he the king. Și acum este rege. The struggle took place. We will see it inside. Și o să vedem în interior. The rest between Horus and his uncle. Și resturile dintre Horus și... So thank you guys. Thank you. Și unchiul său. De inundații, the people busy, huh? când Nilul se revărsa. And here after this, pylon, you can see we call these towers, we call it pylon. Uitați aceste turnuri care se numesc piloane sau So coloane, all the stands in the temple to be like Egypt. care erau de fapt toate plantele care se găseau în Egipt. Iar cele două coloane înseamnă bancul de est și bancul de vest, iar apropo de asta, în definiția aceasta este de fapt Nilul. The temple is the sanctuary or the holy of the holiest at the end, to be like Delta according to the Egyptians. Practic acolo unde este sanctuarul este considerată delta Nilul. I want to show you here a picture of these parts of the temple, how it would look like. Practic, felul cum arăta templul în perioada respectivă, ce frumos se colora colorat, uitați-l. Tehnică peste tot.
Also look at the capitals of the columns here. Uitați la capitelele coloanelor de aici. This is the Greek influence. Este influența grecească, But everything else is, Egyptians. dar Made by the Egyptians. tot este egiptean. But we will find here a lot of details everywhere. Dar o să vedeți foarte multe detalii peste tot. Show you a very nice paintings. O să vă arate Paints picturi foarte made- frumoase și uitați cum au fost 17th century. asta din secolul 17. Houses on top here. Acolo This picture here, e greci și beici care au venit și au ocupat aici. 17th century. Look at the houses on top here. Greci actuali. You can see houses on top of them. Here is a all the structures here. Some the maybe made by different structures. Au venit foarte mulți lucrători. But in fact, these damage forms for many reasons together. The sewage from the houses on top. People lived before on top. So the sewage of the houses. Good travelers, when they travel, making the food, so we're very close to chilling. The temple being neglected also. So lots of bats around here. All these mixed together call this black salt and call this color problem. That is the original stone. Original. But we will see later at the temple of Dendera, the last temple you will visit. The best preserved ceiling in Egypt. This one used as storage, the important document. Deci acolo se păstrau documentele importante. This is like a laboratory, Acolo e ca un laborator laboratory, unde erau parfumurile, esențele. Laboratory. So we can see the king here getting the perfume here to be perfect before enter to the sanctuary. Here is a of the emperor here, Ptolemy the seventh. I know this from his cartouche. We call this shape cartouche. Uitați cartușul unde este de fapt numele. This is how we could regard the king, how we know this is the king. Și astăzi cunoaște ce rege este după cartuș. Must be two cartouches. Deci acolo ar trebui să fie două cartușe. This is the birth name and this is the coronation name. Deci acolo este numele și acolo este cartuș. I know the birth name from the Deccan Circle. Can you see the Deccan Circle here? Uitați, acolo este circul. You know how we pronounce it? Sarah. Deci se pronunță Sarah. Sarah. So Sarah or Sarah is a male name or a male title. Este cel mai important Means nume. son of the sun god. Care de fapt înseamnă fiul soarelui. To keep it phenomenon, so I will say Sitra in hieroglyphic. După care în hieroglife scrie Setra. So here Sarah, and this is the name of the king. This is the Deci the acolo birth Sarah name. este primul nume. The cartouche with the symbol of eternity and infinity.
De fapt, cartușul este determinat. Ancient Egyptians believed if your name inside it, your name will exist forever. De fapt, ei credeau că dacă cartușul are numele, So o this să is why existe it's tot very timpul. common. This is why you will see it everywhere. Și aici o să vedeți peste tot cartușe, foarte You will multe see cartușe. it. And this is how I could know the king. Where's the king here? Who is the king? Regele, dar unde... I will look at the two cartouches. Two cartouches Cele două cartușe mean this is the king. înseamnă că ăsta este Two regele. cartouches mean this is the king. Întotdeauna unde sunt două cartușe înseamnă că ăsta e regele. So here is the same scene, but here is more detailed. You know, on this section, on this side, more detailed than the other side. Deci, de la lucruri numai care mai multe detalii. The scene here shows the coronation day of the king. Aici este ziua încoronării regelui. The scenes here showing the construction of the temple. Sunt foarte multe lucruri care descriu construcția templului. In the king Ptolemaic, you know, number 5. Deci ăsta e Ptolemeu al 5-lea, I sit outside Ptolemaic number 15. care merge până la al 5-lea, About me, they start to build from the inside out. care de fapt începe din interior spre exterior. Inside of the altar, outside the newer part. Deci din interior este primul și pe urmă merge spre partea veche. I see the king here with the crown of our Egypt. Este regele care are coroana Egiptului de sus. There were 23 crowns in ancient Egypt. 23. Erau 22 de coroane în vechi Egipt. One of the most important the crown of our Egypt, called the white crown. Cea mai importantă e cea din Egiptul de jos. Behind a spell. It's a magic spell watching the back of the king. În spate scrie absolut tot despre rege. So here it is. When Yesu was NF Marie Rajet, which means the whole protection, life and power. Deci acolo scrie protecție, viață și putere. Viața e crucea pe care o vedeți. Around you, În jurul tău, like ca, Ra, forever. ca soarele pentru totdeauna. The whole power, protection, life around you, like Ra, forever. Asta este toată puterea în jurul tău ca So always you will see this text behind the king, behind his back. What was it? If there is a space, if there is, but behind the god, look at the god like Horus the falcon, nothing here. Behind the king, you know, you will see this text. This is here, one of the priests burning incense Este aici una de prințese oferă esență. to a blessing here called this Sinister. Sinister means, you know, incense. Deci acolo înseamnă esențe pe parfumul. Here is the king being leading here by Hathor. Deci aici regele este întâmpinat de Hathor. Her name here. Deci numele ei este trecut acolo. Can you see the square inside of Horus, the falcon inside? Deci vedeți bulbul în interior. Her name is Had Her. This is the hieroglyphic name. Had means house. Her means Horus. So house of Horus. Deci înseamnă casa lui Horus. She was his wife. Și asta e soția Look lui. at the name, very familiar. Deci nume foarte familiară. So her name is Had Her. The Greeks called her Hathor. Deci numele Hathor, în greacă devine Hathor. Heather. Iar în romană după aia este Easy for Hathor. you. Okay. Here is the great temple of Solomon the Fifth. We still see the colors here. Observați acolo culoarea. So stretch here the ropes to measure the temple with the deity of measurement called Sishat. De fapt, e templul divinității. The king here throw here the salt to bless the earth. Deci aici, practic, regele are sare, fiindcă la acea perioadă sare era foarte important. The king here putting stones. We call the cornerstones, 17 stones at the corners
of the land. Sunt cele 17 stânci care sunt puse pe bază. As Egyptologists, when we want to know the time of the temple, we go to the corners. Dacă vrem să vedem când a fost Dig there, looking for these stones. Și ne vedem acele piețe care Most of the time, those stones were carrying the names of the kings and cartouches, multe au or the numele founder of the cartușe. temple. Please. Okay. Take pictures and follow me. Yes, back, please. Sorry. Okay, so here, many side rooms. Deci aici sunt foarte multe camere, vedeți? All the right side rooms Toate camerele de pe partea dreaptă. use to store the solid offerings, Deci sunt special folosite pentru such as gold, foarte mult aur, silver, precious stones. pietre prețioase. The right side to storage the liquid offerings. Și bineînțeles este locul unde se ofera și esențe lichide. What were the important ones? Care era cea mai importantă? Perfume. Parfumul. Because this is used daily, every day, Fiindcă în fiecare zi, during also ritual activities. în perioada ritualurilor, We can see here. deci vom vedea aici, This is like a lab există ca o found here to make perfume and aromatherapy, you know, aici se făcea parfumul și and frankincense. foarte multe esențe. Many, you know, therapists depicted on the walls inside here, by the Foarte way. multe din întreaga lume erau aduse aici. Discovered by the French. Au fost descoperite Please de don't touch me. francezi. Please don't touch me. Sandstone actually is very fragile. Telefonul meu. Care e pe Huawei pe 20? Nu, Nokia. Nokia 8. So here, all the inscriptions here are recipes Deci toate inscripțiile de aici sunt de fapt rețete. of making 150 recipes in here to make perfume. 115 rețete de parfum. The French translated 70, by the way. Iar francezi au venit și au luat toate. So maybe Chanel 5 anywhere here. Poate că Chanel-ul, rețeta Chanel este undeva aici. So here is making perfume everywhere. So tomorrow we will have a chance at a perfumery place in Aswan because Aswan is a famous place of perfume, by the way. Și uitați, aici este modul de a oferi parfum, iar mâine la Aswan avem ocazia să vedeți cum se face parfumul și să mirosiți parfumul. Este cel mai important loc din Egipt. Okay. Parfum. Okay. Yalla yalla. Așa nu e așa neagră pe sus. Sunt la picioare, că sunt foarte importante. Da, da, da. Ceva mai mult de proteine. Zarește. Gata. Dacă era nisip umplut până la jumătate, care
Profesor, acolo sunt vieci. Ai văzut vieci? Sunt urmare. Oi, oi, oi. Okay, please. Здесь индексисты.